Salut! Sunt Florin, ca de obicei alături de tine. Din moment ce vizualizezi acest antrenament, mă gândesc că exercițiile de până acum au fost o provocare pentru tine. Și mă aștept, bineînțeles, să fii alături de mine și de acum înainte. Ziua 7 reprezintă un prim pas pentru a ajunge la abdomenul visat. Ce vreau să spun prin asta? Simplu. Exact cum te-ai gândit, vom pune accent mai mult pe partea superioară a abdomenului, partea inferioară, oblicii abdominali și nu în ultimul rând talia. Ok, ești pregătit să arde niște calorii? Hai să începem. În spate culcat? Bun. Mâinile întinse lângă ureche, da? Întindem picioarele sus, la verticală. Facem o rotare completă cu brațele, atingem după picior, după care revenim cu ele simultan jos, da? Pregătim. Și 1, revin, 2, 3, întinde piciorul până la capăt, sus, și 5, 6, 7, rotare completă cu brațul, și 1, revin, 2, 3, pune piciorul jos, 4 și ține pasul cu mine, 5, 6, 7, excelent. Rămânem cu tălpile pe sol, de data asta punem mâinile la tâmplă, da? Ridicăm ușor trunchiul, ne răsucim pe o parte, întindem brațul opus, revenim, același lucru facem pe partea cealaltă, da? Pregătește și 1, revin, 2, 3, 4, 5, întinde brațul și răsucește, 6, 7, 8, încă o dată, haide, 1, dată cu mine, 2, 3 și întinzi brațul, 4, 5 și răsucești mult, 6, 7, excelent! Respirăm un pic, ridicăm doar trunchiul sus, mâinile ușor diagonal, da? Mergem pe o parte, pe care pe cealaltă, da? Atingem glezna pe fiecare parte. Pregătește și 1, 2, 3, 4, 5, 6, atinge glezna, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, excelent! Tragem genunchii pe noi, respirăm și ne răsucim pe o parte, da? Brațul de jos, întins pe parchet, celălalt la ureche. Ridicăm în același timp și brațul și piciorul, atingem glezna sus, revenim înapoi jos, da? Hai, pregătim! Și 1, jos, 2, 3, 4, 5, ține brațul pe sol, 6, haide, 7 și atingi glezna, 8, încă o dată și o dată cu mine, 1, hai, 2, sus, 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 3 și trunchiul și picior, 4, 5, ține piciorul flexat, 6, 7, excelent, respirăm un pic, dăm aer afară, bun, și rămânem pe aceeași parte, da? Punem un cot jos, brațul flexat, da? Punem un cot jos, ridicăm sus trunchiul, un bazin, da? Braț flexat sus, ne răsucim jos, după care revenim înapoi cu trunchiul sus, da? Pregătește și 1, revin, 2 și 3 și 4, 5, nu te grăbi, 6, odată cu mine, da? 7, 8, încă o dată, răsucește, 1, 2, revin, 3, revin, 4 și 5, 1, 6, 7, excelent, respirăm, bun, cotul care a stat flexat jos, întindem de data asta brațul, da? Celălalt sus la ureche, un picior flexat,
Celălalt îl aducem sus, atingem glezna sus, după care revenim înapoi cu piciorul jos, da? Pregătește! Și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ne răsucim un pic după picior, da? Și 1, 2, ridică, ridică, 3, haide, 4, atinge glezna, 5, 6, 7, foarte bine. Schimbăm pe partea cealaltă, da? Bun. Jos, întindem brațul pe sol, celălalt întins la ureche, da? Ridicăm simultan și picioarele și brațul, după care revenim înapoi jos, da? Picioarele rămân în permanență flexate. Pregătește! Și 1, 2, ridică, ridică, 3, 4, haide, 5, 6, 7, 8, încă o dată, haide, 1, o dată cu mine, 2, 3, 4, sus piciorul, 5, haide, 6, 7, excelent, brațul care a stat întins, punem flexat, da? Bun, piciorul de jos, în față, sus bazinul, mâna în șold, de fapt, o ținem chiar sus, da? Pregătește și răsucesc, sus, 2, sus, 3, sus, 4 și 5, 6, 7, 8, încă o dată, haide, 1, nu cedezi, 2, 3, până la capăt, 4, 5, 6, 7, foarte bine, cotul de jos, întindem, da? Punem brațul întins la spate, celălalt la ureche, schimbăm piciorul, ridicăm sus, înapoi cu el jos întins, da? Odată cu mine și 1, jos, 2, 3, 4, 5, haide, haide, 6, 7, 8, încă o dată și 1, 2, haide, 3 și 4 și 5, 6, 7, foarte bine, spate culcat, bun, mâinile sub fund, picioarele întinse sus, da? Facem un cerc cu picioarele întinse și revenim cu ele înapoi la verticală, da? Atenție, cercul nu-l facem foarte mare, pentru că solicităm lombarii, da? Pregătește și 1, 2, mișcare lentă și 1, 2, 3, sus, 1, 2, 3, sus, 1, 2, 3, încă o dată, 1, 2, 3, sus, 1, 2, 3, sus, 1, 2, haide, sus, 1, 2, atenție, schimbăm partea, 1, 2, 3 și 1, 2, mișcare lentă și 1, 2, 3 și 1, 2, încă puțin și 1, 2, 3 și 1, 2, 3 și 1, 2, 3 și 1, 2, 3, respirăm. Bun. Foarte bine. Cam atât pentru astăzi. Sper că resimți deja efectele antrenamentului asupra abdomenului tău. Nu uita, urmează ziua 8.